1 second. Bună ziua, bună ziua, bună ziua. Că așa scumpănușcă am eu, nu ne una. Da, așa frumuseț am eu acasă. Nu ne una. Că dacă ne uni, nu te mai mânc. Da, e că așa frumuseț am eu în casa asta. Puneți like și abonați-vă dacă vă place pisica asta. 4 luni. Știu că la tine. Frumoasă. Frumuseța asta e tare frumoasă. Stai, făuleacă. Ui, fu! Bun, hai, Valeri. Fu, cicat pe 4. Tac! Vreți să vă arăt eu și iPhone? N-am. Ia uitați ce iPhone eu am, ia. Aici stai, uleacu. Cine m-a mai sunat? Stați, uleacu. Stați puțin. Bun, nu ne-a răspuns. Am ușat să-mi suni înapoi. Alo, Tandresia? Alo? Da, am văzut cum ai sunat. Nu te-a sunat? Că am văzut că cineva m-a sunat și am văzut că erai tu și credeam că... Da, poate era mai dinainte pe el. Da, mă, doar copchii așa-mi plac, nu te-am sunat. Ah, bun. Hai, tare bun. Bun, hai, pa. 23 secunde de cringe. Uitați-vă la fetița asta, pe psicuța asta, ca la dânsa, uitați-vă, că dacă pot să măresc o zoomul, nu spunește, stați-vă, nu spunește. Так. Și putem noi să facem. Stați o leacă.